un studiu biblic care să ne dea odihnă și liniște. Probabil că vom avea un studiu biblic care o să ne dea neodihnă și o să ne susțină în căutarea aceasta de voia lui Dumnezeu. Vă spuneam și altădată, unul din foștii mei prieteni îmi spunea întotdeauna, vezi cine te liniștește. Și apoi, după ce căutam eu să văd cine mă liniștește, după aceea îmi spunea, vezi cine te neliniștește. Și așa că nu eram niciodată foarte așezat bine. Întotdeauna trebuia să văd dacă liniștea sau neliniștea vin într-o sursă bună. Problema care cred că ar trebui să ne frământe este că suntem așteptători, că-L așteptăm pe Domnul Iisus Hristos și e tare bine. Întrebarea este însă dacă sub ideea așteptării noastre noi facem ceea ce trebuie. Spre exemplu, faptele 1, Domnul Iisus Hristos se adresează ucenicilor. Versetul 4, le-a poruncit să nu se depărteze de Ierusalim, ci să aștepte acolo făgăduința Tatălui, pe care ați auzit-o de la mine. Am mai amintit lucrul acesta, vi-l readuc în atenție. Și dacă au trebuit să nu se depărteze de la Ierusalim, ci să stea împreună toți, o zi, două, trei, și ce să facem, Doamne? Ce să facem? Ca și altădată vă întreb și acum, le-a spus Domnul Iisus ce trebuie să facă? Le-a spus? Nu. Să presupunem că Mântuitorul i-ar fi pus să stea împreună și să aștepte cu un an de zile mai devreme. Imaginați-vă ucenicii între ei, la oaltă, așteptând. Întrebarea mea este, ce ar fi făcut cu un an de zile mai devreme? Nu cu un an de zile mai devreme, cu mai puțin. Înainte de răstignire. Când au sărbătorit Paștele împreună, tot în camera de sus. Au intrat în camera de sus și pentru că nu era acolo slugă, să le spele picioarele, au trebuit să aștepte. Vă aduceți aminte cum a derulat așteptarea? Ce au făcut așteptând? Poftiți? Nu zice că s-au certat unul cu altul care este mai mare. Dacă i-ai fi ținut 10 zile în condițiile alea la oaltă, ce s-ar fi întâmplat? Poftiți? S-ar fi oprit cearta sau s-ar fi amplificată? Să-i ții 10 zile în felul ăsta e greu. Și nu-i prima dată când s-a întâmplat lucrul ăsta. Adică, cu o vreme înainte, Mântuitorul înmulțise pâinile. Și ei s-au hotărât să-L pună împărat. Domnul Iisus Hristos a dat drumul oamenilor, pe ei a urcat în corabie și le-a dat drumul. Ce-au făcut tot drumul? Ce-au făcut tot drumul? Cuvântul spune că și-au reproșat unul altuia și s-au certat până când și valurile s-au înfuriat. E o treabă. Te cerți până când furtuna îți iese din suflet și prinde tot ce e în jur. Și așa a izbucnit furtuna, pe fondul furtunii lor sufletești. Cu alte cuvinte, aștepți, stai, dar ce faci? Și Mântuitorul de data asta le spune, uite, strângeți-vă la oaltă în camera de sus, strângeți-vă la oaltă și stați acolo.
Și ca niciodată înainte, ucenicii știu ce să facă. Ucenicii știu ce să facă. Mie mi se pare că biserica, în situația în care este acum, nu prea știe ce să facă. Adică, dacă strângi la oaltă biserica, biserica te întreabă și ce vom face. Și trebuie să le spui ce să facă. Și dacă nu le spui ce să facă, biserica spune, noi nu știm ce să facem. Evident, se ridică întrebarea, când vom ști? Când vom ști ce să facem? Fratele meu îmi spune, când vom fi luminați de Duhul Sfânt. Mulțumesc, frate Stelian. Dar ca să fii luminat de Duhul Sfânt, trebuie să știi ce să faci. Adică în camera de sus, înainte să se coboare Duhul Sfânt, ei au învățat să-și mărturisească păcatele, să se roage unii pentru alții. A fost o experiență extraordinară, unică, zic eu, frumoasă. Despre faptul că vremea ne-o ia înainte și despre faptul că suntem provocați destul de mult pentru ca să refacem sau să reedităm camera de sus, despre lucrul acesta aș vrea să vorbim și cu el să începem în seara asta. Din ce în ce mai mult există un soi de spaimă. În anul 2050 vom fi peste 9 miliarde de oameni care trebuie să mănânce, 9 miliarde de guri. Întrebarea este, va fi în stare pământul să ne hrănească sau nu? Vreau să vă întreb, credeți că e o problemă sau nu? Puneți-vă dumneavoastră în situația să găsiți hrană pentru 9 miliarde de oameni. E greu. Ioan 6. Versetul 5. Iisus și-a ridicat ochii și a văzut că o mare gloată vine spre el și a zis lui Filip, de unde avem să cumpărăm pâini ca să mănânce oamenii aceștia? Nu știu dacă vedeți rostul acestor două lucruri împreună. Și anume, întrebarea asta cu care suntem confruntați astăzi, de unde găsești pâine pentru 9 miliarde de oameni? Și întrebarea pe care Domnul Iisus Hristos o pune lui Filip, de unde vom avea noi pâine pentru mulțimile astea care se apropie de noi? Spunea lucrul ăsta ca să-l încerce. Oare suntem într-un moment de încercare și noi, acum în secolul 21, când se pune întrebarea de unde găsim atâta pâine? Ne încearcă Dumnezeu? Să vedem sau să vadă sau să ne dăm seama dacă mai avem încredere în El sau dacă noi înșine vrem să facem rost de pâini. Eu, repet, este o situație în așa fel încât poporul lui Dumnezeu să-și dea seama sau lumea să-și dea seama că au nevoie de Dumnezeu? Filip i-a răspuns. Pâinile pe care le-am putea cumpăra cu 200 de lei n-ar ajunge ca să capete fiecare puțin tel din ele. 200 de lei. Cu alte cuvinte, resursele pe care le avem sunt prea puține, sunt prea mici. Corect? Se pare că da. De asta, ceea ce mi se pare mie că se întâmplă în momentul ăsta este că ceea ce a fost va mai fi. Și că astăzi nimic nu e nou sub soare. Și că Domnul Iisus Hristos ne confruntă cu situația în care suntem astăzi pentru a vedea dacă apelăm la El sau nu.
Am reușit să-mi pun și microfonul. Mai sus? Mulțumesc. Bun. Pe de altă parte, când se întâlnește Domnul Iisus Hristos cu Satan pentru prima dată în Matei, capitolul 4, problema cu care debutează dialogul lor este ceva, o problemă foarte asemănătoare. Și anume, Mântuitorul spune, uite, se vede, n-am mâncat de 40 de zile. De fapt, dialogul nu este ăsta, dar este clar că lucrurile sunt așa. Și Satan vine și spune, auzi, n-ai vrea tu să faci o minune și să... schimbi pâine, pietrele în pâini? Aceeași problemă a pâinii. Va putea vreodată omenirea să găsească soluții la foame? Va putea vreodată omenirea să schimbe pietrele în pâini? Cum va hrăni 9 miliarde, 10 miliarde? Vă rog să observați că Dumnezeu ne-a spus doar atât, creșteți, înmulțiți-vă, și de restul Dumnezeu nu ne-a zis, vedeți, îngrijorați-vă. Și a zis în felul următor, dacă veți asculta, voi da ploaie, voi da hrană, voi da belșug. Nu veți asculta? Va fi problemă. Și pentru că Dumnezeu a pus asta în fața noastră, mi se pare normal că astăzi, în momentul în care ne întrebăm cum vom hrăni 9 miliarde, prima întrebare n-ar fi dacă vom putea transforma pietrele în pâini. Nu asta e problema. Chiar dacă ne propunem lucrul ăsta, să transformăm pietrele în pâini. Și prima întrebare este... ascultăm noi de Dumnezeu în așa fel încât să poată să binecuvinteze pământul acesta ca mai departe să poată să dea hrană? Deci, revenind, în loc să ascultăm de Dumnezeu, mai degrabă ne întrebăm dacă vom putea transforma pietrele în pâini, ne întrebăm dacă vom putea lua cu 200 de lei pâine ca să ajungă la toată lumea, sau cu alte cuvinte, avem resurse pentru ca să găsim o soluție în toată treaba asta. Iată modul cum va arăta bucătăria după anii 2030. Între 2030-2050 lucrurile vor arăta cam așa, rog media să mă ajute cu primul slide. Poate că veți râde, poate că veți zice e prea de tot, fraților, nu e de râs. Am ales imaginea cea mai mare pentru că și scrie este hrana ecologică a secolului nostru. Asta e soluția. Vă zice, fiți serioși că nu se va ajunge. Se va ajunge. Repet lucrul acesta, am mai spus și treaba asta altă dată. Eram în clasa a patra când mi s-a spus. Am învățat treaba asta. Peste nu mult ne vom hrăni cu hrana oceanelor. Și eu am zis, care e asta? Și profesoara mi-a zis, plancton, scoici. Și tot ceea ce mișcă în mare. Și eu, în momentul acela, mi-am zis, dar cine o să mănânce raci, frate? Dar cine o să mănânce scoici? Pentru un copil din clasa a patra, care era învățat să mănânce hrana tradițională creștină în farfuria lui, lucrurile acestea erau imposibil de imaginat. Și am zis, în clasa a patra nu se va întâmpla. Și nu trebuie să vă mai spun, da? Sunt considerate delicatese. Și ne hrănim cu ele. Se va întâmpla.
Mă îngrijorează faptul că zâmbim mai mult decât faptul că ei vor merge mai departe în partea aceea, pentru că este un moment în care ar trebui să ne dăm seama de un lucru, și anume, omenirea aparent este la capătul resurselor ei, trece printr-un moment de teamă, variantele nu sunt multe, n-avem opțiuni, ori vom merge și vom mânca în felul acesta, ori dacă nu, vom muri de foame. Și să nu uităm că astăzi noi trăim bine aici, trăim bine și în România, trăim bine și pe unde ne mișcăm, dar sunt zone ale pământului unde se moare de foame și nu puțin oameni mor de foame. Și dacă lucrul acesta se va înmulți, se va răspândi, lucrul ăsta ridică o problemă. Noi nu avem problema aceasta pentru că nu suntem confruntați cu situația. Nu o vedem, nu este la îndemâna noastră. Dar dacă am vedea lângă un noi, un om murind de foame, spuneți-mi, vă rog, ce am face, cum am trăi, cum am putea trăi ziua de mâine. Deci, prima variantă. Mi se spun că sunt peste 1900 de specii de insecte comestibile. S-a și făcut recensământul la treaba asta. De la insecte putem să avem proteine, grăsimi, fibre și minerale. Ni se propun și ni se spun că în momentul acesta deja se consumă pe glob gândaci, albine, lăcuste, fluturi. Cu ce nu sunteți de acord? Poftiți? Cu ce nu sunteți de acord? Decât să mor de foame? Decât să moară de foame? Evident, când te uiți, eu nu o să mănânc niciodată. Păi de ce nu o să mănânci? Pe cine știe ce gust au? Vă spun eu. Au gust bun. Am citit eu. N-am mâncat, dar am citit. Ăștia care au mâncat au zis, domne, au gust bun, merge. Mai este și altceva care să ne spună nu, în afară de gust, că cu gustul se rezolvă. Spuneți-mi, vă rog, de ce noi, până în momentul ăsta, n-am mâncat gândaci? De ce românii n-au mâncat gândaci? De ce francezii, până cu o vreme în urmă, n-au mâncat așa ceva? Acum mănâncă, da? De ce noi românii n-am mâncat? Nu ne-a plăcut? De săraci am fost săraci. Dar nu ne-a dat prin minte niciodată să mâncăm gândaci. Din ce cauză? Fiți atenți. Se numește minte creștină. Se numește cultură creștină. Se numește ceva care a rămas din Scriptură. Au citit, n-au citit Scriptura, asta este una, dar ceva a rămas de acolo din Scriptură, și anume că nu poți mânca orice. Nu poți mânca orice. Și dacă îl întrebai pe cineva, spunea, nu se mănâncă. Păi, e păcat, mamă, cum să mănânci așa ceva? E necurat, mamă, nu se poate mânca așa ceva. Nu se poate. Și bunica știa asta, și bunica ta știa treaba asta. Nu știau să citească, dar nu știu cum Biblia reușea să ajungă în bucătărie. Și nu în totalitate, dar pe aici, pe acolo, măcar, făcea curățenie. Față în față cu ideea că vom muri de foame, Biblia nu mai are valoare. Nu mai are relevanță. Ne-am hotărât să mâncăm tot. 1900 de specii de gândaci sau de insecte, pe toate le mâncăm. Nici o problemă. Punctul numărul 2. După 2030 vom servi carne produsă în laborator.
Știți cum e asta? Celule luate din corpul unui animal, luate, aduse în laborator, înmulțite, și poți să obții în laborator mușchiuleți de vită. N-a fost niciodată animal, e doar mușchiul care crește. E curat, e necurat, cum e? Poftiți? Carne sintetică. N-am pus acolo pentru ca să apară numele lui Bill Gates, nu asta este problema. Problema este pentru a înțelege faptul că se oficializează, sunt știri care se discută nu pe la nivelul de teoria conspirației, stai să vezi că s-ar putea, nu. Sunt programe serioase care se dezvoltă în laborator în momentele acestea. Celule STEM multiplicate. Astăzi, pentru a produce așa ceva, costă cam 330.000 de dolari. Se presupune însă că într-o decadă sau două, până în 20 de ani, tehnologia se va dezvolta atât de mult încât prețul va deveni convenabil. Și primele experimente de felul ăsta se întâmplau în anul 2013. Până în 2022 au cam trecut 10 ani, nu? Până în 2030, se fac 20 de ani, ne putem aștepta ca să apară pe piață tipul acesta de aliment. Fermele de alge. Algele sunt plantele care cresc cel mai repede. Sunt bogate în vitamine și minerale. Astăzi, spirulina, spre exemplu, este recomandată ca fiind un aliment care oferă necesarul de minerale și necesarul de vitamine pe care organismul are nevoie. Se pare că este varianta cea mai bună pe care eu o văd în viitor. Toate acestea, cuvântul lui Dumnezeu spune să mâncați iarbă. Poftiți? Iarbă cu sămânță. Există anumite domenii pe care Dumnezeu le identifică și le definește cu mare finețe. Și pentru faptul că nu suntem atenți la aspectul ăsta fin al lui Dumnezeu, pierdem din vedere ghidajul lui. E tot verde, nu? E tot verde. Fermele de pește sunt de asemenea soluții pentru viitor. Modificări genetice. La început, prin anii 80, primele modificări genetice au fost pentru ca plantele să reziste la boli. În anii 90 s-au încercat modificări genetice pentru a mări productivitatea. Astăzi nu se mai pune problema în legătură cu treaba asta decât pentru oamenii care vor să-și opună. În rest, marea majoritate a hranei este modificată genetic pentru a obține recoltă sau producție. Și în final, foarte interesant, hrană făcută la printer tridimensional. Culoarea,
textura, gustul, forma, vor fi făcute la printer. Iar copiii dumneavoastră își vor pregăti masa cum vor dori, astfel încât vor mânca la masă împreună cu dinozaurii, fără nicio problemă, nu trebuie să le mai pui cartoons ca să vadă lucrul acesta, vor mânca felul întâi un dinozaur, felul al doilea dinozaur și așa mai departe. Da. Trăim într-o zonă, pășim spre o zonă în care se va modifica absolut tot. Întrebarea mea este, ce observați? Care este primul element care este scos afară din bucătărie? Poftiți? Primul lucru care este scos afară din bucătărie este cuvântul lui Dumnezeu. Autoritate, cuvânt are oricine. Ființa umană hotărăște tot. Ca niciodată înainte, întregul nostru univers este pe punctul de a se schimba. Cultura creștină dispare în bucătărie. Diferența între curat și necurat, păstrată cât de cât în spațiul creștin, dispare. Mă întorc la ceea ce am spus anterior. Creștini care n-au mâncat niciodată gândaci, care n-au mâncat niciodată șoareci, creștini care s-au menținut curați în domeniul acesta, acum sunt complet confuzi și depășiți de această situație datorită faptului că sub ideea urgenței și a nevoiei, cuvântul lui Dumnezeu este dat afară sau este scos afară. Regula lui Dumnezeu prin care apostolul Petru spunea la un moment dat, Doamne, n-am mâncat în viața mea ceva necurat. Vă amintiți? Era momentul acela în care apostolul Petru era invitat la casa lui Corneliu și Petru răspunde, Doamne, în viața mea n-am mâncat ceva necurat. Petru, care se opune cu Dumnezeu, se ceartă cu Dumnezeu pe subiectul acesta și spune, Doamne, nu-mi cere să fac ceva ceea ce Tu mi-ai spus anterior, cândva, că nu trebuie să fac. Petru poate să facă lucrul acesta pe baza Scripturii pe care o învățase, pe baza cuvântului lui Dumnezeu pe care l-ascultase. Eu mai pot să spun nu? Scriptura a fost scoasă nu de mult din piața publică, de pe holurile caselor sau a instituțiilor juridice. A fost dată la o parte. Cele 10 porunci au fost scoase cu macaraua, pentru că, în sfârșit, încurcau oameni. Este o zonă în care din ce în ce mai mult cuvântul lui Dumnezeu este scos afară. Problema mea este, vedem pe termen lung încercarea generală ca Dumnezeu să nu mai vorbească pe niciunde? Că nu e numai dintr-o parte, nu e numai dintr-o zonă, din multe zone, partea juridică, partea alimentară, partea de sănătate, partea de adevăr, toate sunt mai mult sau mai puțin afectate de lipsa cuvântului lui Dumnezeu. În lumea necreștină, necurăția în alimentație n-a fost niciodată o problemă.
în hinduism, în budism. Problema curățirii și a păstrării ideea de curat n-a existat. Toți aceia care s-au s-au lovit, s-au împiedicat cât de cât de Scriptură, au înțeles ideea de curăție. Islamul are la bază Vechiul Testament și pentru că are la bază Vechiul Testament, ideea de curăție este foarte clar în mintea lor. Iudaismul, foarte limpede în ideea lor de curăție. Creștinismul apostolic, reprezentat de Petru și de ceilalți apostoli, a spus același lucru. Nu mâncăm nimic necurat. Câte vreme Scriptura a fost așezată la locul ei, oamenii au știut încotro să meargă. Și dacă Scriptura e dată la o parte, ce va ajuta un creștin în condițiile acestea să spună nu, eu nu. Eu nu pot gândaci, șoareci, șerpi, crustacee. Nu pot. De ce? Pentru că cel ce s-a îngrijit de sufletul meu s-a îngrijit și de corpul meu. Și atunci ajungem la partea frumoasă a acestei seri. Nu știți că există un templu al Duhului Sfânt? Nu știți că voi nu sunteți ai voștri? Voi nu faceți ce vreți cu voi, spunea Sfânta Scriptură. Ba da, să nu intre nimeni în bucătăria mea, eu fac ceea ce... Nu, nu e așa. Tu nu ești al tău. Și din cauza că nu ești al tău, ce ai fost răscumpărat cu un preț și ești al lui Dumnezeu, din cauza asta Dumnezeu a intrat în bucătăria ta și a spus, pentru că tu ești al meu, ai grijă cum te hrănești. Și fă întotdeauna deosebire între sfânt și nesfânt, între curat și necurat. Fă această deosebire continuu. Și n-ai dreptul să le amesteci, că în ziua în care le vei amesteca, va fi o mare amestecătură. Creștinismul întotdeauna a avut norme. Astăzi ne podmolim de ele. Știi ce înseamnă să fii un templu al Duhului Sfânt? Corinteni, capitolul 3, capitolul 6. Înseamnă să fii o ființă capabilă să comunice cu ființele creatoare, cu Creatorul. De ani de zile se investesc fonduri enorme pentru ca să se poată prinde un semnal din cosmos, de la civilizațiile celelalte, pentru ca să stea de vorbă cu noi. Și observatoare enorme caută în continuu cerul, zi și noapte. În timp ce Dumnezeu spune, dacă vreți să stați de vorbă cu cerul, cel mai bun receptor este ființa umană, corpul tău, e cel mai bun receptor. Corpul tău va reuși să fie locul în care ființele creatoare, Dumnezeu Tatăl, Dumnezeu Domnul Iisus Hristos, Dumnezeu Duhul Sfânt, vor veni și vor locui împreună cu tine, în condițiile în care vei face din corpul tău templu. Perspectiva aceasta, paradigma asta, nu poate să dea voie unui creștin să fie oricum. Printre altele, el e sfânt. Și Mântuitorul spune, cum sunt eu sfinț, așa să fiți și voi.
Și pentru că omul este sfânt, pentru că corpul lui este sfânt, din cauza aceasta există o rezonanță în exteriorul său, și anume această ființă sfântă va avea de-a face cu lucrurile sfinte din exteriorul său. Ființa sfântă nu va avea niciodată de-a face cu lucrurile nesfinte de dincolo de el. Și dacă Dumnezeu a împărțit cumva lumea în lucruri curate și necurate, ființa umană ar trebui întotdeauna să urmărească curăția. Nu există nimic mai puternic, nimic mai frumos din punct de vedere moral, care să facă ființa umană să umble după curăție și după curățenie. Această carte care este Cuvântul lui Dumnezeu și care spune: tu ești un templu. Fă legătura între lucrul sfânt din afară cu lucrul sfânt dinăuntru. Fă legătura cu lucrul nesfânt din afară și cu faptul că trebuie să-l dai la o parte. A fi templu înseamnă un fel de instrumentalitate. Cu alte cuvinte, să fii un instrument înseamnă că folosești același limbaj cu Dumnezeu. Dumnezeu și cu tine folosește același limbaj, corect? Și cuvântul spune: cuvântul a venit și a locuit printre noi. Cuvântul. Același cuvânt. Același instrument de lucru. 2. Simți la fel. Există compatibilități emoționale între tine și Dumnezeu. Spune acolo, roada Duhului dimpotrivă este. Și este interesant că Duhul Sfânt, care este Dumnezeu, rodește în tine niște emoții care sunt ale cui? Ale Lui, ale Duhului Sfânt. Și spune că Duhul Sfânt va rodi în tine, foarte, foarte frumos, de asta spuneam, noi suntem un recipient, un vas, un templu. Noi comunicăm cu Dumnezeu. El va rodi în noi emoțiile Lui. Dragostea, bucuria, pacea, răbdare. Fără Duhul Sfânt, Apostolul Pavel în același capitol din Galateni 5 spune: fără Duhul Sfânt, ceea ce rămâne este roada firii pământești și e jale, pismă, invidie, duh de ceartă, toate celelalte bruiaje emoționale, cum nu se poate. Unele sunt pământești, firești, drăcești, celelalte sunt duhovnicești, sunt dumnezeiești. Printr-unele ești templu, acolo unde locuiește Duhul Sfânt, prin celelalte ești. Foarte, foarte provocatoare această imagine cu care aș dori să încheiem, și anume, dacă nimicește cineva trupul acesta sau templul acesta, acela îl va nimici Dumnezeu. Să nu uităm, dragii mei, că există o ciudată conspirație care lucrează la distrugerea ființei umane atât pe plan interior, duhovnicesc, spiritual, cât și pe plan fizic. Antropomorfismul este promisiunea evoluției care spune că omul nu va rămâne la nivelul acesta, ci omul și mașina vor fuziona împreună și vor deveni un alt om, un supraom. Și că omul respectiv nu mai va fi sub regulile și sub legea lui Dumnezeu, ci va fi peste legea lui Dumnezeu. Vreți să mă ajutați să înțeleg ce va fi omul acela? Vreți să mă ajutați să înțeleg ce va fi? Că templul nu va mai fi. Și asta e problema. Vreau să vă întreb. Vrem să nu mai fim un templu?
Asta vrem atunci când ne propunem să mâncăm gândaci? Asta vrem atunci când ne propunem să mâncăm celule multiplicate? Ce-i cu noi? Probabil că Apostolul Petru trebuie lăsat să vorbească în momentele acestea, atunci când spune: voi știți că nu mai sunteți ai voștri, ci ați fost cumpărați cu un preț. Slujiți dar pe Dumnezeu în duhul vostru și în trupul vostru. Trăim o vreme în care cultura lumii mele și cultura Scripturii se apropie de un moment de confruntare extrem de puternică, cum n-a mai fost. Toate planurile civilizației lumii mele se îndepărtează de Dumnezeu, în timp ce toate planurile lucrării lui Dumnezeu cer atenția și supunerea mea. Între cele două, nu uitați, suntem un templu al Duhului Sfânt. Nu uitați, ne cheamă Dumnezeu acolo. Nu uitați. În fiecare zi, ori suntem un templu, ori suntem nimic. Iar nimicul va deveni din ce în ce mai complicat. Nimicul va deveni din ce în ce mai provocator. Nimicul va deveni din ce în ce mai ostentativ. Până când omul nu va mai fi om, ci va fi mașină, va fi robot, va fi orice altceva, dar nu va mai fi om. Ne aflăm la răspântie. Într-o zi Dumnezeu va zice: iată omul, iar lumea aceasta nu va mai recunoaște ființa umană. Avem nevoie de rugăciune și aș vrea să închei spunând: nu plecați din Ierusalim, rămâneți aici, vedeți ce aveți de făcut. Rugați-vă, postiți, mărturisiți-vă unii altora greșelile și păcatele și pregătiți-vă pentru momentul în care Dumnezeu chiar va coborî printre noi, pentru ca să-și vadă poporul său. Nu uitați, nu vom fi indivizi, vom fi un popor. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Amin. Aș vrea să vă invit să cântăm o cântare care rare ori am cântat-o aici, dacă îmi amintesc eu bine, doar o dată sau de două ori. Pe masă e totul frumos așezat. Priviți cu plăcere ce Domnul ne-a dat. Veniți și gustați cât de bun e Iisus, căci tot ce e bun se coboară de sus. În timp ce cântăm, vă invit foarte mult să vă gândiți la harul mesei creștine, care nu e doar pentru mâncare, ci este pentru a-L comemora pe Domnul Iisus Hristos. Haideți să ne ridicăm. Tatăl nostru, în numele Domnului Iisus Hristos, îți mulțumim pentru sfințenia și curăția mesei pe care ne-ai învățat întotdeauna să o avem atunci când ne e foame. Amin. Îți mulțumim, Tată, pentru că ori de câte ori ne pui masa, așezi acolo și o învățătură legată de curăție, de sfințenie, de faptul că dorești să fim temple ale Duhului Tău cel Sfânt. Îți mulțumim pentru că nu ne-ai dat mâncare doar pentru a ne umple stomacul, ci pentru ca fiecare masă să fie o lecție a harului Tău.
Îți mulțumim pentru că ne-ai învățat de fiecare dată că pe mesele noastre nu este rezultatul muncii și a sudorii noastre, ci este rezultatul binecuvântării tale, a simbolului Domnului Iisus Hristos, pâinea vie care s-a coborât din cer. Și, Doamne, dacă omenirea noastră și civilizația aceasta hotărăște să te scoată afară de pe mesele noastre, ajută-ne, Doamne, ca să-ți deschidem casele și pe masa fiecăruia dintre, la masa fiecăruia dintre noi, să-ți găsești întotdeauna locul, să-ți găsești întotdeauna, Părinte, binecuvântarea și să aduci binecuvântarea în casele noastre. Leagă-ne mai mult de Scriptură și fă să ne simțim onorați că ne-ai chemat să ascultăm de tine în orice amănunt al voiei tale. Prin Domnul Iisus ne predăm în mâna ta. Amin.